Dar, da, hai să vedem dacă vreți să continui. Nu uitați să apăsați butonul de like și dacă vreți să continuăm, da, dați 10 like-uri. Să strângem 10 like-uri și vom continua seria de Minecraft. Bun, să vedem. Se încarcă mapa. Eu sunt Alexandru Boss. Da, hai. Să facem seria. Sunt un pic răgușit. Hai. Da. Filmează. Hai, dacă mergi mai repede mapă, e perfect. Cât timp filmăm? De cât timp? Hai să vedem cât se încarcă. Hai să vedem. De câteva minute. De precum minut. Hai, te încarc odată. Și tu mai repede. În sfârșit. Bun. Am spart o frunză, am văzut. Lăguiește momentan că se încarcă mapa. Da, lăguiește, așteptăm. Hai, te încarci mai repede mapa. Ca să putem și noi să jucăm. Și să filmăm. Încarci, mai repede. Please, mai repede. O să lăguiască. Dar avem nevoie să dăm. Principalul lucru, lemn și oile. Dar înlăguiește. Mult. Merg cu 60 de FPS-uri, dar de ce înlăguiește? Că înlăguiește. Da, cred că episodul ăsta o să... Am vorbit mult. O să tai copacul acesta, dar cred că o să încheie episodul cam aici. Și să fac ceva la setări. Da, și în episodul o să fac următorul episod că înlăguiește, desigur. Hopa, stai, poate merge mai bine. Da, hai, merge mai bine. Hai să vedem un pic la setări, poate ceva. Așa. FV nu vreau mare, vreau cât de puțin. Whiskey-ul, așa, render distance. Hai mic, ca să nu lăguiască. Ha, sper să meargă mai bine. Mergi mai bine. Da, mai bine și da. Mai bine, da. Hai. Fac, ziceam bine și acum merge rău. Da, o să mor oaia asta și o să fac următorul episod ca să-mi poată să-mi fac ceva la setări. O să umblu eu la setări și o să văd. Da, am repetat de multe ori.
Da, eu momentan joc pe telefon, dar în curând, sau nu știu, în curând, sper, o să-mi iau o unitate și o să filmez. Desigur, că îmi place să filmez și să mă joc în același timp. Îmi place să mă joc și să filmez. Am început să filmez jucându-mă și m-am gândit, haide să văd cum ar merge dacă m-aș juca și aș filma. Și nu m-ar deranja să filmez, așa că ar fi un lucru tot în plus, dar nu m-ar deranja. Da, și de asta am ales ca să filmez și să mă joc în același timp. Uitați că merge mai bine. Ziceam iară bine și acum e rău. Bun, acum o să închei episodul. Hai că fac lemnul. Închei episodul. Fac al doilea episod. Acest episod se numește Minecraft episodul 1. Minecraft episodul 1. Filmare de test. Și eu am fost Alexandru Boss. Goodbye.